Ai dureri de spate sau de gât? Nu poți sta mult timp în picioare fără să apară dureri? Ai ajuns unde trebuie. Dacă vrei să îți îmbunătățești postura, să îți rezolvi durerile de spate sau să faci iar sport și să fii mai performant ca înainte, deși ai avut operații, cum ar fi hernie sau cezarian. Și te aducem în super formă folosind un sistem unic în România, integrat, numit sistemul CHECK. Completează fișa de preluare de pe site cu răbdare pentru a putea lucra împreună și ia e-book-ul gratuit pentru a începe chiar acum să îți îmbunătățești postura chiar la tine acasă în doar 15 minute pe zi. Înainte de a-ți povesti despre ce facem noi și de ce funcționează, uite ce trebuie să știi. Normalizarea posturii este baza absolut oricărui program profesionist de pregătire fizică. Indiferent că dorești să scapi de durerile de spate, să slăbești sau să faci masă musculară fără să capeți tot felul de dureri, sau pur și simplu să devii iar activ și chiar foarte performant în ciuda operațiilor. Cum lucrăm? Îți măsurăm cu exactitate corpul și mișcările înainte de a crea programul tău. Este singura cale pentru a te asigura că exercițiile pe care le faci și programul de stretching sunt optime pentru tine. Îți măsurăm mobilitatea și flexibilitatea, felul în care sunt recrutați mușchii, funcția peretelui abdominal, unghiurile coloanei și multe altele. Apoi îți creăm un program exact pentru tine pe baza acestor detalii și te măsurăm la fel și pe parcurs pentru a determina concret progresele și pentru a ajusta programul tău astfel încât tu să ai o evoluție optimă. Dar cu ce e diferit de un kinetoterapeut? Fiecare specialist are segmentul lui. Și din acest motiv am agregat în rețeaua noastră kinetoterapeuți, nutriționist clinic, specialist Feldenkrais. În general, un specialist de umeri se va focaliza pe umeri, un osteopat se va focaliza pe oase, un antrenor pe exerciții, uneori pierzând tabloul de ansamblu. Dar corpul tău este un tot și pentru noi nu ești doar un genunchi sau o gleznă. Noi suntem conștienți că durerea ta de umăr este foarte probabil în legătură cu șoldul opus și cu faptul că mușchii abdomenului inferior au devenit și rămas inhibați după un episod de dureri acute de spate. Dar cu ce sunteți diferiți de multitudinea de programe de postură apărute în ultimul timp pe piață? Studiile noastre se rezumă la mai mult de certificări ce se iau în doar câteva weekenduri. Noi studiem pe termen lung cu Academia CHECK și surse conexe pentru a-ți oferi servicii profesioniste ce au sinergie. Dar nu pot obține asta și prin yoga sau pilates. Deși sunt sisteme care la origine sunt foarte puternice, ele sunt deseori deformate de interesele comerciale. Iar practicarea și predarea lor în masă vine și cu dezavantaje. Un profesor bun de yoga îți poate rezolva teoretic nenumărate probleme, însă la cele mai multe ore de grup, toată lumea face exact aceleași stretch-uri, indiferent că unuia îi va întinde un mușchi tensionat și îi va face bine, iar altuia, care e deja mobil, îi va face o articulație hipermobilă, deci instabilă și chiar dureroasă. Dar nu știu dacă merită investiția. La fel cum probabil nu te duce la cel mai ieftin medic și nici nu spui cele mai ieftine frâne la mașină, corpul tău merită investiția. Fitnessul de masă este de cele mai multe ori incompatibil cu nevoile tale particulare. Și este comun să auzim de la clienții noștri, dar nu credeam că mă pot simți așa de bine după nici 2 luni. Nu știu cum de-am putut să trăiesc așa în ultimii ani, credeam că sunt ok. Dar am mai fost la kineto înainte și am lucrat și cu antrenori. Dar la ceva timp după asta tot m-a durut. De cele mai multe ori, încetarea durerii nu este un indicator bun al rezolvării problemelor. Iar dacă nu ai corectat dezechilibrele ce stau la baza problemei tale și sar etape în pregătirea fizică, este doar o chestiune de timp până o să ai din nou probleme. Noi identificăm cu precizie punctele tale slabe, corectăm și felul în care sunt recrutați mușchii, ceea ce îți permite apoi să te antrenezi cât de mult vrei. Chiar funcționează așa de bine? Da! Sistemul permite înțelegerea particularităților tale și programul creat pe baza acestor detalii este făcut să te ducă exact acolo unde vrei. Iată ce zic unii din clienții noștri. Trebuia să fac asta mai de mult și trebuia să fac asta calculat, la fel cum fac
postim, nu așa acasă de capul meu sau după nu știu ce site și tutoriale online. Simt evoluția. Prima dată când am mers la sală am făcut febră la picioare de la 5 fandări pe fiecare picior. Făceam 15 genuflexiuni maxim, acum mai fac și pe ascuns în plus. Eram gras și fumam și beam tone de cola fiecare zi. De foarte multe ori când vin la antrenament, vin fără chef, pentru că sunt obosită după birou și pe perioada antrenamentului reușesc să mă deconectez și mă simt foarte bine și mă concentrez acolo la ce am de făcut și sunt foarte încântată. Mi-am luat o bicicletă, am mers pe munte la un moment dat 90 de kilometri. Deci e foarte fun, e super eficient și simt că într-o oră jumătate cât petrecem împreună facem multă treabă. Deci e foarte fun. Și este pentru prima oară în viața mea când abia aștept să merg la sală. E total diferit, mă simt mult mai odihnit, mă simt nu mai am probleme cu... nu mai am dureri. Este primul antrenament unde la finalul antrenamentului nu am plecat mai terminat decât am venit. Deci este primul și singurul antrenament pe care îl știu unde plec cu mușchii care mă dor pe mine cel mai tare, lombari, spate, mai relaxați decât am venit, ceea ce este miraculos. La primul triatlon a fost foarte rece apa, a fost extrem de rece apa. Probabil că aș putea să mă antrenez mai bine la al doilea triatlon. Mi s-a părut amuzant când ieșim din apă și era ca un spartan din ăla adevărat. Și pur și simplu, da, deci microfonul vreau să mai vorbesc. Alege acum să ai rezultate și să lucrezi cu profesioniști în domeniu. Toate detaliile legate de locație, tarif, pachete și cum putem lucra împreună le găsești mai jos pe site. Citește atent și completează fișa de preluare.